Bine v-am găsit la un nou episod. După cum vedeți, cineva este aici cu noi. Salut, prieteni! Lavinia 69. După cum vedeți, o auzit și pe ea. Cum vedeți voi, noi că suntem aici cu Airtus. Da, practic este prima noastră colaborare. Da. Pe primul ei videoclip de pe canal o să mă auzi și pe mine. Deci, haideți acum să trecem la treabă. Ce faci acolo, Lavinia, de tot sari pe leagăn? Sau pe ce fi? Nu! Ok, am un cadou pentru tine. Eu m-am dus undeva, absolut nu știu. Am un cadou pentru tine. Hai, unde ai dispărut? Nu știu! Tu deja te-ai dus la animale. Acolo trebuia mai târziu. Așteaptă-mă, Lavi. Deci nu știu, am pus pe mâna ceva. Hai să-ți dau emul. Cadou. E o pasăre. E din nou update. Bucură-te de ea. Mulțumesc. Hai să facem familie ca să ne putem teleporta mai ușor. Da, accept. Hai acum undeva unde am loc să le arăt marea surpriză. Eu vreau să plec de aici. Știu, hai acolo în centru să le arăt marea surpriză. Nu, eu plec altundeva. Ok, tu te poți duce să-ți faci și tu ceva la casă. Că ai bani să-ți faci câteva noi decorațiuni. Poate văd și ei. Vedeți deja aici surpriza. E acest tren. Prieteni, doar că îl am și eu. Și Lavinia, poți să vorbești și tu. Prieteni, cum știți, eu vreau să găsesc acel avion odată. Dar nu este avion în joc, Lavi. Cum să nu fie? Uite-l. E balon ăla. Dar nu e acum, Lavi. Trebuie să aștept că l-a plătit cineva. Scria pe chat. Și n-am mai fost atent la tren acum. După cum vedeți, e enorm. Că mă întreb pe ce vreau să spun. Este enorm acest tren. Auziți, cred. Da, o să ne mai auzim, da? De ce nu rămâi aici, Lavinia? Pentru că mă întreb. Atunci, hai să vorbim mai încet. Și nu închide pe acolo ce trebuie. Da, e bine, nu închis. Așa că cred că ajunge deja cu acest tren. Îl vedeți, e deja bine prezentat și Lavinia a plecat deja, deci o să mă auziți și din când în când pe videourile mele și să vedem, să vă arăt. Vedeți, și am o grămadă de vehicule legendare, dar asta e unul din preferatele mele. Și să vă mai arăt ceva, îmi lipsește bufnița, am vândut-o pe tren. Pentru că nu mi-a picat, deci și o să zburăm cu dragonul, da. Zburăm cu acest dragon și să vedem ce mai este nou pe aici. Poate vă mai arăt câteva secrete, mistere, cine știe. S-o teleportă la mine, Lavinia, dar nu știu unde îi, că nu o văd. O caut pe aici și nu-i. Unde e Lavinia? O dispărut? Că n-am văzut-o. E pe lângă un tren. O aud în cealaltă cameră. Uite, am găsit-o. Am găsit-o și s-ar putea să revină. Nu știu dacă o să revină și o să duc eu cu trenul. Lavinia, ăsta nu-i trenul meu. Lavinia, să știi că o să aduc și eu un tren. Poți să urci în el. Ia-te după mine. Nu în ăla, în altul. Hai în ăsta, la altul, care a apărut. Lavinia, teleportează-te la mine, că aici și eu la un tren care merge. Te teleportezi sau nu? Ok, să vezi că am și eu tren. Deci nu e atât de ușor să faci rost de tren. Și după cum o vedeți acolo pe prietena mea, Lavinia. Și filmez undeva la bunica mea. Deci rar o să mă auziți pe videouri, pentru că ea stă pe aici, pe la bunica mea de obicei. Și să vedem. Da, eu îl conduc. Da, eu conduc trenul, de-aia eu în față. N-am cum să ți-l dau, că e trenul meu. Uite, încearcă să te pui, că nu poți.
Vezi? Dacă vrei, te poți pune pe aia cu aburi. Vrei? Nu poți să-l controlezi. Nu mai e ok trenul meu. Mi-a venit o petrecere. Nu poți să urci? Hai. Și sper că vă place pentru că am făcut rost de acest tren și a durat destul de mult. De aceea n-am filmat prima dată cum a apărut update-ul și mă bucur că s-a făcut noapte. Pentru că vedeți că au apărut luminile. Au apărut lumini. Nu te-am dus pe unde nu trebuia, te-am dus doar la o plimbare. Să vă arăt un bug super ciudat care ar trebui să fie rezolvat, dar până atunci e destul de comic. Ai nevoie de acest grappling hook și a ieșit prin hartă. Asta e amuzant. Puțin. Deci să încercăm să urcăm pentru că acum suntem cam blocați. Vai God! Mă teleportez din nou la ouă, că nu asta trebuia să se întâmple. Trebuia altceva. Hai că încerc aici. Am reușit. Vedeți, sunt în afara sticlei de la animale. După cum vedeți, ăsta e doar un glob de la ca și cum ar fi glob de la cu zăpadă. Și după cum vedeți, este ceva aici. O casă. Ori făcut tot pe bune, mai puțin pereți din câte vedeți. Pereții sunt cam invizibili. Și dacă mi-auziți gomote pe fundal, vorbește cineva, știu, dar n-ai nimic. Și dacă m-auziți și tropăituri, cățelușul meu mic aici. Maxi. M-am blocat aici. Poate n-am încercat asta până acum, dar poate pot să trec prin ușa de la VIP cu chestia asta. Dacă pot să trec prin geam, cum ar fi să intru la VIP pe gratis? Asta ar fi demențial. Nu se poate. Văd că nu se poate. Și nu știu dacă Lavinia mai este aici, să o verificăm. Da, mai este. Va trebui să-ți facă și ea skin-ul, pentru că nu joacă de atât de mult timp Roblox. Așa că nu pot învăți de... Ce faci aici, Lavinia? De ce îți pui atâtea haine pe tine? Și eu pot să o fac. Vedeți? S-au combinat toate. Ăsta e Jason, îl știți? Dar o să revin la caracterul meu normal. Vedeți? Hai să mergem pe la zona cu poțiuni și văd că s-a întors prietena mea Lavinia. Ea a încheiat episodul, dar la mine o să mai vedeți ceva timp. Trebuie doar să... Da, aici închide și nu pot sta chiar atât de rapid. Așa că acum o să mergem până la zona cu poțiunile. Stai că am furat chiar peste zona cu poțiunile. Eu mai filmez? Nu mai filmez, Lavinia. Trebuie să termin și eu acest episod, dar pot să mai vorbesc, să știi. Păi da, dar eu vreau să ies din jocul ăsta, să-mi joc, să pornesc. Vrei să te joci? Bravo, ai stil. Tu joacă-te acolo. Poate o să fac un episod și cu acel joculeț. Eu deja o să vreau. Ok. Salut! Salut, prieteni! Așa o să ne jucăm pe serverul. Da. Eu o să se joace profesionista până terminăm noi acest videoclip. Și o să mai fac un videoclip ca să îl pregătească pentru altcândva. Și vă reamintesc să vă abonați și la ea, la Lavinia 69. Așa o cheamă pe YouTube, FemneWiretus. Lavinia e numele ei real, al meu este Răzvan. Numele real. Și dacă mă auziți pe fundal, încearcă să-ți facă video cu Fast and Famous. Deci dacă vreți să vedeți videoul cu Fast and Famous, o să fie la ea pe canal. Așa că vă las acum. Așa că la revedere!